mașina mea e deja și pe sub are zăpadă și tot. După seara la județean. Stăteam cu picioarele pe ele să nu mai ajung la sus. Dacă eram băieți deștept, nu veneam, pentru că vedeam. Vaporul Teatrului Național, care astăzi se cheamă Mihai Eminescu și a locurilor naționale din Timișoara, care a constituit sediul în care s-a născut la 20 decembrie 1989. Revolta declanșată la Timișoara în 16 decembrie 1989 și de o transformare în Revoluție. Nu reușește, ea este doar a celor care o fac. După ce reușește, devine a tuturor. Adică riscul unei reprimări este numai pentru cei care au declanșat-o. După ce reușește, bucuria este a tuturor și fiecare își asumă un rol acest fel. Așa s-a întâmplat și cu Revoluția Română din Cipru. Așa s-a întâmplat cu altele probabil. Faptul că în 1989 Revoluția s-a declarat. Vid de putere în care, noi fiind la Timișoara, deși am încercat să ajungem la București, după cum știți, dar a fost blocat pe aeroportul de Arad, pentru că probabil nu întâmplător, exact atunci a izbucnit. Teroriștii au fost din 3 organizații, în special constituite. Batalionul 404, cercetare în diversiune de la Buzău, care a avut o grupă inclusiv la Spitalul Județean, unde erau luați răniții. Unii răniți din saloane, duși în lift, tipurile pentru a fi transportați în alte sau la saloane, sau la operații, sau la consultații. Se auzeau împușcături în lift. După care liftul mergea direct la parter, la morgă și respectiv erau depozitați la morgă în zone speciale împușcați în cap. Cu pistoale mitralieră speciale, cu vizor în infraroșu și cu lunetă. Sunt cei care împușcau în cap pe stradă. Un ofițer de la garnizoara de aici mi-a spus, domnul Fortuna, am văzut în fața comandantului era Zec acolo, la un moment dat, un urman de astfel de pistoale care au dispărut a doua zi. Noi n-am văzut așa ceva în dotarea noastră. Detașamentul de acțiune, nu știu, denumirea specială, intervenție urbană, pe care generalul Ceachero a spus că chiar el a creat-o pe vremea când era, bineînțeles, vechiul regim, ofițer într-o anumită postură și care a acționat de asemenea acele zile, toate în cadrul episodului zis al teroriștilor, a cărui organizare pe sau nu reușește. Gândiți-vă, pentru că Revoluția lui 1948 nu a reușit. Și nu numai, Revoluția franceză nu a reușit. Dar după un timp, ideologia specifică și idealurile Revoluției respective s-au impus. Ce a spus profesorul Fortuna? Lasă-mi voie! Doamne, în 20 decembrie, acum 20 de ani, ascultați-mă încă puțin că e important. Dumitru Tincea a spus că refinanțarea Frontului Democratic Român complet democratic, la București, Dumitru Tincea noi am spus o să ne cunoască 22. Dumitru Tincea a spus, noi am vrut să înființăm Frontul Democratic Român la baricadă acolo, dar nu ne-am adus aminte cum se chema exact. Frontul Democratic Român la Timișoara, în balconul Operei. Frontul Democratic Român Timișoara! Adevărați revoluționari! Care pentru Revoluția de la Timișoara! Se autoblochează câteodată și copiii. Libertate! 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 Țara! Azi în Timișoara! Mâine în toată țara! Azi în Timișoara! Mâine în toată țara! Morții nu ne lasă! Nu plecăm acasă! Morții nu ne lasă! Nu plecăm acasă! Morții nu ne lasă! Ori în timp ce vor murim!
Dă seama.